Care sunt adevăratele intenții ale Rusiei? Știm prea bine. Îngenuncherea Ucrainei și înrobirea poporului ucrainean și odată realizate aceste lucruri, forțarea ucrainenilor de a lupta într-un război care nu este al lor împotriva lumii libere. S-a mai întâmplat și pe vremea lui Stalin, citiți istoria cei care nu credeți. Pericolul ocupării Ucrainei nu îi afectează doar pe ucraineni, ci ne afectează în mod direct pe noi toți. O refacere a Imperiului Sovietic ne-ar perturba tuturor viața într-un mod în care nici nu vrem, nici nu putem să ni-l imaginăm. Ministrul rus de externe Sergei Lavrov a semnalat intenția Rusiei de a pune mâna pe orașul Harkiv într-o viitoare operațiune ofensivă rusească semnificativă, fiind primul oficial înalt de la Kremlin care a identificat imediat orașul ca un posibil obiectiv operațional rusesc în urma avertismentelor ucrainene recente că forțele ruse ar putea încerca să cucerească orașul începând cu vara anului 2024. Lavrov a declarat în timpul unui interviu radio cu câțiva propagandiști proeminenți ai statului rus pe 19 aprilie că orașul Harkiv joacă un rol important în ideea președintelui rus Vladimir Putin de a stabili o zonă sanitară demilitarizată în Ucraina pentru a proteja așezările de graniță rusești de lovituri ucrainene. Lavrov a declarat că Putin a afirmat foarte clar că forțele ruse trebuie să împingă linia frontului suficient de departe în Ucraina, pe care Lavrov o definește în mod explicit ca fiind în regiunea Harkiv, pentru a plasa așezările rusești în afara razei de atac ucrainene. Această cerință este o definiție foarte vagă care ar putea include întreg teritoriul ucrainean, atâta timp cât există un stat ucrainean independent care este dispus să se apere. Lavrov a declarat, ca răspuns la o întrebare despre unde vor merge forțele ruse după crearea unei zone sanitare, că autoritățile ruse sunt complet convinse de necesitatea de a continua războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Lavrov a fost aparent de acord cu un comentariu al unuia dintre intervievatori, care a sugerat că remarcile anterioare ale lui Lavrov însemnau că forțele ruse vor trebui să continue să atace în continuare în Ucraina după crearea zonei sanitare pentru a proteja așezările care s-ar afla atunci în interiorul zonei și razei de atac ucrainene. Remarcile lui Lavrov sugerează că Kremlinul va folosi probabil ideea unei zone sanitare demilitarizate în continuă schimbare pentru a justifica operațiunile ofensive rusești din ce în ce mai departe în Ucraina. Ziua 787 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 20 aprilie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 458.580 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 750 de militari, 8 tancuri, 21 de vehicule blindate de luptă și 20 de sisteme de artilerie. Oficialii ucraineni au anunțat că forțele ucrainene au doborât încă o aeronavă rusească, în timp ce aceasta efectua lovituri cu rachete împotriva Ucrainei pentru prima dată în noaptea de 18 spre 19 aprilie, demonstrând o capacitate care poate constrânge modul în care Rusia își desfășoară campania de atac împotriva Ucrainei. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Comandantul forțelor aeriene ucrainene, generalul locotenent Mykola Oleșuc, a anunțat pe 19 aprilie că forțele ucrainene au doborât un bombardier strategic rusesc Tu-22M3, care a lansat rachete de croazieră KH-22 împotriva Ucrainei. Direcția principală de informații militare GUR ucraineană a declarat că forțele ucrainene au doborât Tu-22M3 la o distanță de 300 de kilometri de Ucraina,
cu aceleași mijloace pe care le-a folosit Ucraina pentru a doborî 2 avioane rusești de detectare radar cu rază lungă de acțiune A-50, berievurile de care am vorbit acum câteva săptămâni. Ziarul ucrainean RBK Ucraina a raportat că surse de securitate ucrainene au declarat că forțele ucrainene au folosit sisteme de apărare aeriană S-200 pentru a doborî Tu-22M3. Purtătorul de cuvânt al GUR, Andriy Iusov, a declarat că doborârea avionului a obligat un alt Tu-22M3 rus să se întoarcă și a remarcat că este practic imposibil pentru Rusia să fabrice noi bombardiere Tu-22M3. Forțele ruse au avut aproximativ 60 de bombardiere strategice Tu-22 în 2023. Cu toate acestea, capacitățile ucrainene de apărare aeriană rămân limitate și degradate, permițând aeronavelor rusești să opereze liber, fără amenințări, în anumite zone critice ale frontului. Blogheri militari ruși au amplificat recent mai multe videoclipuri, inclusiv ieri, în 19 aprilie, care arată avioane rusești Su-25 și Su-34, care operează la altitudini joase în apropiere de Chasiv-Yar, regiunea Donetsk, și lovesc poziții ucrainene pentru a sprijini avansurile Rusiei în zonă, lăudând aeronavele rusești pentru că au permis progrese relativ rapide ale Rusiei în zonă, cel puțin de la sfârșitul lunii martie 2024. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.